Am avut cândva o poezie și se numea Balada Prostii, dar am pierdut-o, știți din ce motiv? Că tot cu proștii m-am logit definitiv. Aș vrea să urlu sau să zbier în fine, de-ar fi folos nu cred că aș tăcea, dar tac și tot ce fac pun pe hârtie, cuvintele ce nu te-ar frământa. De ce sunt categoric zici ascultă și lămurește-mi singur dacă poți cum se primește că într-o țară mică din 100% proști-s toți. Și nu te enerva, ci dăm crezare că în ceea ce am vorbit mă știu și eu, un fel de om ce dă mereu eroare în țara care toți sunt Dumnezeu. De 2 ani mă tot umilește omul și încă îmi mai dă bătăi de cap. Păi cum se face că la noi corona conduce țara și-și face de cap? Covid la cap, dar la plămân puțin. Asta e lumea de la noi din țară. De stai în casă, ești prea sănătos, așa că te invit să ieși puțin afară. Persoane intubate cu prostie și mintea cea din urmă moldoveană. Și dacă capătă puțină autoritate, e cel mai mare și mai prost din țară. Și de-ar veni să fie prost doar unul, dar n-avem șanse că-i molipsitor. N-au scaune la cap, dar au ceaunul și plin numai de Doamne domnilor. O fi ceva dacă aș putea prezice un viitor mai bun acestei țărișoare, dar n-are șanse atâta timp cât fiice îi tună în cap că el e cel mai mare. Am încercat să o spun în poezie, să fiu cumva un pic justificat,